tale sunt mai puternice decât crezi. Ele nu doar că influențează felul în care te simți, dar pot chiar să modeleze starea ta de sănătate și realitatea pe care o experimentezi. Fiecare gând pe care îl ai declanșează o reacție biochimică în corpul tău, ceea ce înseamnă că modul în care gândești are un impact direct asupra sănătății fizice și emoționale. Bruce Lipton, biolog și autor renumit, explică într-un mod fascinant cum gândurile și convingerile noastre au un impact direct asupra biologiei noastre și a vieții de zi cu zi. Practic, gândurile tale sunt cheia care îți poate deschide ușa către o viață mai bună sau, dimpotrivă, către limitări autoimpuse. Placebo versus nocebo, două fețe ale aceleiași monede. Auzim destul de des despre efectul placebo, fenomenul prin care o persoană se vindecă doar pentru că crede în eficacitatea unui tratament. De exemplu, un simplu comprimat de zahăr poate provoca vindecare dacă pacientul este convins că este un medicament real. Această credință determină creierul să elibereze substanțe chimice care stimulează procesele de vindecare naturală ale corpului. În esență, nu pilula începe procesul de vindecare, ci credința pacientului în acea pilulă. Acest lucru demonstrează că gândirea pozitivă are un efect direct asupra corpului nostru. De asemenea, demonstrează puterea incredibilă a minții subconștiente, care poate prelua și amplifica semnalele transmise de gândurile conștiente. Dar ce se întâmplă cu gândirea negativă? Bruce Lipton atrage atenția asupra unui concept mai puțin discutat, efectul nocebo. Acesta arată că gândurile negative pot fi la fel de puternice, dar în direcția opusă. De exemplu, dacă cineva crede cu tărie că este pe cale să se îmbolnăvească sau chiar să moară, aceste convingeri pot deveni realitate. Studiile arată că frica, anxietatea și stresul cronic pot declanșa eliberarea unor hormoni, precum cortizolul, care slăbesc sistemul imunitar și cresc riscul de îmbolnăvire. Astfel, efectul nocebo este o dovadă clară a modului în care gândurile și emoțiile negative ne pot afecta sănătatea. 70% din gândurile noastre sunt negative. Cercetările psihologice sugerează că peste 70% din gândurile noastre zilnice sunt negative și repetitive. Această statistică uimitoare subliniază cât de ușor poate mintea noastră să cadă într-un tipar negativ. Gânduri precum nu sunt suficient de bun sau nu voi reuși niciodată creează un mediu mental toxic care nu doar că ne limitează potențialul, dar afectează și sănătatea noastră fizică. Bruce Lipton subliniază că dacă gândurile nu ar avea un impact biologic, acest lucru nu ar fi o problemă. Dar pentru că ele chiar modelează biologia noastră, devine crucial să fim conștienți de acest proces. Gândirea negativă repetitivă duce la eliberarea continuă de substanțe chimice stresante, ceea ce afectează sănătatea inimii, a sistemului imunitar și a altor organe. În plus, această stare mentală ne poate împiedica să ne bucurăm de viață sau să vedem oportunitățile care se află chiar în fața noastră. Pe de altă parte, conștientizarea acestor tipare negative reprezintă primul pas spre transformare. Atunci când începi să identifici aceste gânduri și să le înlocuiești cu unele constructive, creezi un mediu intern mai sănătos care favorizează starea de bine și succesul personal. De la victimă la maestru, revoluția epigeneticii. Odată cu descoperirile în domeniul epigeneticii, percepția asupra controlului genetic s-a schimbat radical. Până nu de mult, se credea că genele determină totul, de la aspectul fizic până la predispozițiile la boli. Această convingere i-a transformat pe mulți în victime ale propriei biologii, alimentând ideea că suntem prizonierii moștenirii noastre genetice.
Epigenetica demonstrează că mediul și mai ales percepția noastră asupra mediului pot influența activitatea genelor. Cu alte cuvinte, genele noastre sunt mai degrabă niște planuri flexibile care pot fi activate sau dezactivate în funcție de condițiile externe și de modul în care le interpretăm. Dacă ținem sub control modul în care percepem lumea și dacă alegem un mediu sănătos, putem modifica felul în care genele noastre se exprimă. Acest lucru înseamnă că avem puterea de a ne schimba destinul biologic prin schimbarea gândurilor, a atitudinilor și a comportamentelor noastre. Bruce Lipton evidențiază că acest proces nu este unul instantaneu, dar este extrem de eficient. În momentul în care conștientizăm că suntem creatorii realității noastre biologice, putem face tranziția de la o mentalitate de victimă, care se simte neputincioasă, la o mentalitate de maestru, care își asumă controlul asupra propriei vieți. Alegerea unui stil de viață sănătos, cultivarea gândurilor pozitive și practicarea recunoștinței sunt doar câteva dintre instrumentele care ne pot ajuta să devenim maestrii propriului destin. Gândurile tale determină sănătatea ta. Lipton explică că, deși genele noastre rămân constante, modul în care acestea sunt citite și exprimate depinde de mediu și comportament. De exemplu, majoritatea bolilor nu sunt cauzate de un singur defect genetic. Cancerul, de exemplu, implică schimbări într-un număr mare de gene, ceea ce înseamnă că nu este un accident genetic, ci un proces influențat de stilul nostru de viață și percepții. Un alt exemplu fascinant este legat de remisiunile spontane, în care oamenii s-au vindecat de boli grave prin schimbarea modului de gândire și a percepțiilor asupra vieții. Aceste cazuri sunt o dovadă că mintea are puterea de a influența procesele biologice din corp. De asemenea, ele subliniază cât de important este să cultivăm o stare mentală pozitivă și optimistă. Pe lângă acestea, practica zilnică a gândurilor constructive, asociată cu o alimentație sănătoasă și exerciții fizice regulate, poate contribui semnificativ la prevenirea bolilor și la menținerea unei stări de sănătate optime. Gândurile tale sunt, în esență, o formă de energie care modelează corpul și lumea din jurul tău. Cum să-ți transformi gândurile în aliați? Devină conștient de gândurile tale. Observă ce tipare de gândire repeți în mod constant. Notează aceste tipare într-un jurnal pentru a le analiza ulterior și pentru a descoperi cum să le schimbi. Schimbă percepția. Focalizează-te pe lucrurile pozitive și învață să vezi provocările ca pe oportunități de creștere. Începe fiecare zi cu un gând de recunoștință sau cu o afirmație pozitivă. Creează un mediu sănătos. Mediul fizic și emoțional joacă un rol crucial în exprimarea genelor tale. Înconjoară-te de oameni care te inspiră, păstrează-ți spațiul de lucru organizat și alege activități care îți aduc bucurie. Practică meditația. Exercițiile de conștientizare te pot ajuta să rămâi ancorat în momentul prezent și să reduci negativitatea. Meditația, respirația conștientă și tehnicile de relaxare sunt instrumente valoroase în acest sens. În concluzie, gândurile tale au o putere incredibilă și pot transforma radical nu doar starea ta de spirit, dar și sănătatea și viața ta. Alege să gândești pozitiv, să percepi lumea într-un mod constructiv și să creezi un mediu care să sprijine dezvoltarea ta. Cum spune Bruce Lipton, de la victimă la maestru, totul începe cu o schimbare de gândire. Cu fiecare gând pozitiv pe care îl emiți, faci un pas spre o viață mai echilibrată, mai sănătoasă și mai plină de împliniri. Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.